Ha? Du-te. Și eu, tata-i? Asta din mijloc trebuie să aprindă și așa. E frumos, îți dau mult și multă. Fănel a luat interviul lui Dioc, cunosc pe familia respectivă. Eu mi-a fost rușinic, eram numai eu, femeie. O sâmânță, mă, o fi sâmânța filmează, măi. Uite. Sâmânța sau să-i... Pițu! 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 Uite, Pițu, Pițu! Ei, nu-i nebunul mânța? Nu mai dau, ești frumos. E filmat partea de casă, asta. Uite, o